Muzeul Național al Banatului a primit oaspeți deosebiți, studenți și masteranți de la Facultatea de Arte și Design din cadrul Universității de Vest din Timișoara au venit în incinta bastionului Maria Terezia. Sub îndrumarea lui Zoran Marchev, șef secției istorie în cadrul muzeului, invitații au pătruns în universul fascinant al conservării și restaurării istoriei. Atmosfera din mansarda B1 a fost plină de energie și bucurie, transformând fiecare moment într-o experiență de neuitat pentru toți cei prezenți. Ne-am simțit privilegiați să le fim gazde și să le împărtășim din secretele expoziției, obiecte, istorie, muzee, arme albe din colecția Muzeului Național al Banatului, expunere ce oferă o perspectivă rară asupra unei colecții selecte de peste 40 de arme albe din colecțiile muzeului, transmit reprezentanții Muzeului Național al Banatului.